Salutare tuturor! Bine v-am găsit la TV Guide! Eu sunt Ada și vă aduc recomandările TV pentru astăzi. De la 20:30 pe ProTV puteți urmări filmul Paradisul Pierdut. Bazat pe popularul joc video Far Cry, producția urmărește periculoasele aventuri ale reporterilor Valerie Constantine și Tom Moore din Seattle și ale capitanului unei bărci, Jack Carver. Capitanul este angajat de tânăra jurnalistă pentru a-i conduce pe o insulă situată în Pacificul de Nord-Vest la întâlnirea cu un informator al ziarului unde cei doi lucrează. Totul ia o întorsătură neașteptată atunci când barca lor este lovită de o rachetă. După miezul nopții, Antena 1 prezintă filmul Misiune Blestemată. Acțiunea se petrece pe Pământul Sfânt în anul 1099. În timpul unei cruciade, un grup de cavaleri creștini descoperă în Ierusalim o relicvă sfântă, o bucată din crucea Mântuitorului și vor să o ducă la Roma. Pentru a-și îndeplini misiunea, cruciații trebuie să accepte ajutorul unor musulmani, inamicii lor pe câmpul de luptă și să treacă peste prăpastia religioasă care îi desparte. Pe măsură ce se îndepărtează de orașul sfânt, relicva se dovedește a fi blestemată. Pentru nostalgicii comediei în stare pură, TVR1 prezintă de la ora 22:10 filmul Marile Vacanțe cu Louis de Funès. Acesta este directorul unei școli internat, foarte exigent când vine vorba de disciplină. Din păcate, cu toată vigilența sa, nu reușește să-și stăpânească nici fiul și nici pe ceilalți elevi, mai ales că vacanța de vară îi inspiră pe toți la năzbâtii și aventuri. De la ora 21 pe iConcerts puteți asculta Nirvana Live at Reading Festival. Trupa de muzică grunge rock a fost fondată în 1987 în Aberdeen, Washington. Nirvana a început să devină cunoscută în mainstream-ul muzicii rock mulțumită piesei Smells Like Teen Spirit de pe albumul lor din 1991 Nevermind. Tot mulțumită acestui succes au devenit populare și alte trupe de grunge precum Alice in Chains, Pearl Jam sau Soundgarden. De la ora 23 pe National Geographic Channel puteți urmări documentarul 11 septembrie, povestea pompierilor. Descoperiți poveștile celor care au murit, celor care au supraviețuit și ale celor care încă mai poartă cicatricile acelei tragedii. Abia acum, mulți dintre acei pompieri și familiile lor reușesc să vorbească pentru prima oară despre această experiență. Aflați în propriile lor cuvinte realitatea ceea ce pompierii au reușit să facă și prețul pe care continuă să-l plătească de atunci. Acestea au fost recomandările TV pentru astăzi. Urmăriți TV Guide în continuare pentru alte informații și recomandări. Sunt Ada și vă doresc o zi frumoasă!
Ziua nunții este ceva la care orice femeie visează și nu este completă fără furatul miresei. Totuși, pentru o mireasă din Brăila, evenimentul le-a fost stricat de către polițiștii buzoieni. Tânăra avea petrecerea de căsătorie într-un local din Gălbinaș și a dorit ca momentul respectiv să fie unul desprins din filmele de acțiune cu mascați înarmați. Dar distracția cu pricina a fost imediat taxată sâmbătă noapte de către polițiști, mai ales pentru că protagoniștii, mascați purtând scuturi și arme false, s-au manifestat zgomotos fix pe străzile din municipiul Buzău. Polițiștii au oprit mașina pentru control, deoarece pe timpul deplasării persoanele respective erau ieșite din spațiul special amenajat în autoturism. Astfel, au fost descoperiți 5 bărbați cu vârste cuprinse între 18 și 22 de ani din București, Prahova și Tulcea. În urma verificărilor, oamenii legii au aflat că tinerii reprezentau o firmă care se ocupa și cu alte activități recreative și distractive. Momentul planificat ar fi făcut parte din desfășurarea unor elemente de tradiție în contextul evenimentului. Din verificările efectuate de polițiști, a reieșit că tinerii reprezintă o societate comercială ce are ca domeniu de lucru înregistrat alte activități recreative și distractive. Bărbații au precizat că au fost contactați de către o tânără de 22 de ani din Brăila să oprea de la un local dintr-o comună a județului Buzău, unde avea loc o petrecere pentru marcarea oficierii căsătoriei acesteia. La final, bărbații mascați și cu mitralierele în mâini au fost sancționați cu 2-3 puncte amendă și cu aproape 500 de lei pentru că au încălcat regulile și au circulat stând în afara mașinii. Scandalul chimicalelor din legume revine în actualitate, dar cu noi protagoniști. Proprietarul unui depozit fitosanitar din județul Buzău, care vindea ilegal pesticide și substanțe periculoase, unele expirate, a fost reținut de poliție împreună cu doi colaboratori. Se întâmplă la Râmnicu Sărat, acolo unde piața abundă de fructe și legume proaspete și gustoase. Îți iau ochii de arătoase ce sunt, în ciuda secetei și vremii capricioase. Producătorilor se jură că nu le-au ajutat cu chimicale de creștere decât în doze extrem de mici, cât să le mențină în viață. Zic că nu are ceva cu el, nu o să vă... Otrăvesc, doamnă ferește. Da. Le-ați dat tratamente? La început, acum mai puțin, că sunt și pe terminare, nu prea mai e. Producătorii autohtoni de legume și fructe spun că folosesc doar tratamente omologate de statul român și în cantități recomandate de specialiști și de comercianții de la care cumpără produse fitosanitare. Avem aici unde ne pot da exact ce trebuie să facem. Da. Cumpărați de la surse sigure, asta zic. Da, de la fitofarmacie, exact, de la ingineri, nu la orice cine. Auziți, acum cu astea să știți că nimeni nu știe 100%, pentru că și dacă avem în curte, dacă nu le dai o stropeală, să nu. Dar în limita bunului simț. Și sunt stropite, dar când e planta mică, nu oricum așa, când e planta mare nu mai e nevoie. Da. Sunt stropite cu substanțe omologate de statul român, de guvernul României, de cei care sunt în măsură să dea substanțele, de unde le cumpărăm. Deci nimeni nu, nimeni și absolut nimic. Deci cele din import, din supermarketuri, care țin o lună de zile, trei luni de zile, nu roșia care să strică în două zile. Ce nu știu acești legumicultori însă este că nu toți dintre vânzătorii de chimicale pentru agricultură sunt onești. Recent, polițiștii au găsit nereguli la un depozit de substanțe fitosanitare din piața orașului Râmnicu Sărat. Administratorul și doi colaboratori au fost reținuți după o descindere, în urma căreia au fost descoperite cantități mari de substanțe toxice expirate. Mai devreme a fost închis aici un magazin, știți, de substanțe din acestea. A, distropit? Da. Doamne, așa este. Nu știm ce mâncăm. N-avem cum. În urma activităților desfășurate au fost descoperite și ridicate peste 99 de kilograme și 148 de litri de substanțe de protecție a plantelor expirate și produse din clasele de toxicitate T și T+. În vederea continuării cercetărilor au fost ridicate peste 700 de recipiente și flacoane cu un conținut prezumtiv de substanțe de protecție a plantelor neinscripționate. Acesta nu este primul scandal care afectează imaginea legumicultorilor cinstiți din zona Buzăului. În 2023, procurorii au descoperit că anumiți legumicultori foloseau substanțe chimice neautorizate pentru a forța creșterea și coacerea legumelor, punând în pericol sănătatea consumatorilor. Substanțele aduse ilegal din Turcia au fost identificate în urma unor controle ale autorităților. La
În perioada 20-22 septembrie, pe raza județului Vâlcea, au fost organizate activități pentru creșterea gradului de disciplină rutieră pe drumurile naționale 7, 64, 67, 67B, 65C, 73C, precum și pe alte artere de circulație. Pentru abaterile constatate, polițiștii au aplicat numai puțin de 709 sancțiuni contravenționale. Cele mai multe amenzi au fost aplicate pentru depășirea vitezei legale, pentru depășire neregulamentară sau pentru neacordare de prioritate. Au fost scoși din trafic, reprezentând un pericol pentru ceilalți participanți, 98 de conducători auto. Acestora le-a fost suspendat dreptul de a conduce autovehicule pe o perioadă de timp conform legii. Printre șoferii trași pe dreapta s-au numărat și conducători auto care au consumat alcool. În cazul unui șofer din Horezu, de exemplu, alcool testul a arătat o concentrație de 1,22 mg per litru alcool pur în aerul expirat. În timpul activităților desfășurate duminică pe drumul național 7 pe raza comunei Golești, polițiștii au depistat un șofer care avea în mașină substanțe psihoactive. Universitatea Cluj-Egal cu Craiova aseară în etapa 10-a ligii întâi. Meciul s-a terminat cu scorul de 1-1. Clujenii rămân primi în clasament cu 22 de puncte, în timp ce oltenii sunt pe 4 cu 16 puncte. Tot ieri Farul a învins-o pe Sepsi cu 2-1. Constanțenii au jucat în inferioritate numerică din minutul 30, după ce Bălașa a văzut al doilea cartonaș galben. În a doua repriză și Sepsi a rămas în 10. Etapa 10-a se încheie în această seară. UTA are meci cu Poli de la ora 18, iar Rapid joacă în deplasare la Unirea Slobozia de la ora 21. Meteorologia anunță vreme frumoasă astăzi în toată țara, temperaturile cresc ușor, maximele termice vor fi cuprinse între 22 și 30 de grade. Cel mai cald va fi în sudul țării, prin Muntenia și Oltenia. Cerul va fi mai mult senin în majoritatea regiunilor. Vreme frumoasă și caldă anunțată astăzi și în capitală, la amiază termometrele vor arăta 28 de grade Celsius. Cu televiziunea Dolce de la Romtelecom ai mii de filme în fiecare lună și seriale cât vezi cu ochii. Iar ca să fii mereu pe fază, nu pierde transmisiunile sportive. Și dacă visezi să fii explorator sau om de știință, Dolce îți aduce mii de documentare lunar. Comandă acum televiziunea Dolce la 0219858 și primești gratuit un pachet suplimentar la alegere. Dolce Romtelecom. Cea mai bună alegere. Rigiditate în mușchi și articulații, disconfort în spate și picioare. Aproape toți am simțit asta la un moment dat și, din păcate, mulți dintre noi se simt așa în fiecare zi. De la poziția greșită în timpul statului la birou, la muncă intensă sau antrenamente de fitness, până la statul prea mult în picioare zilnic sau pur și simplu din cauza altor condiții, uneori poate apărea un disconfort extrem care poate reduce mobilitatea și, prin urmare, calitatea vieții. Știm cu toții că una dintre cele mai